și Fleet. Mai reții ce ți-am zis aseară? Eu nu mai rețin multe lucruri. Ai văzut cum facem? Deci, la specia asta noastră, la specia lor, femeia e dominanta, știi? Și probabil, nu știu, așa stau lucrurile. Dar ei nu înțeleg că noi suntem dotați de la natură cu un feeling extraordinar pe care ei nu-l au. Și, practic, tot episodul de astăzi este o demonstrație de forță între cele două specii, unde specia lor cu care au acest handicap nu pot simți și o fură constant, dar și o fură pe drept. Problema e alta. Ce s-a făcut la burlacul e unic. De ce? Și eu sunt capabil să o fac pe ea. Problema este alta, că eu dacă mă pun în locul burlacului, s-ar putea să nu mă placă. Înțelegi? Burlacul arată bărbat, arată foarte tare. Și atunci, eu dacă m-aș duce în locul lui să vorbesc cu ea, cine ești, mă, tu? Ia pleacă-mă de aici. Înțelegi? Și n-ar avea loc discuția. Deci trebuie ca tu să poți să scoți din ei această racelă, că nu-i prinzi. Să le scoți acest defect în evidență, că ei nu pot simți. Nu-i prinzi. Se eschivează, dă ochii peste cap, face tot felul de jumbuș lucruri și nu reușește să le scoți asta la suprafață. Se enervează, pleacă și te lasă, știi? Dar aici contextul, omul, tot ceilalți burlași care au fost până acum erau din specia lor, mix, Cătălin Botezatul, ăia sunt toți mix. Și prin urmare ei puneau altfel problema, prin urmare tu n-aveai cum să descoperi vreodată că pe planetă suntem două specii. Niciodată nu puteai să afli asta. Hai să vedem mai departe. Cred că acel orgoliu nu o lasă să... Da, el vorbește de orgoliu, neștiind că de fapt nu e niciun orgoliu. El nu are teoria mea, el se gândește că toți suntem oameni, toți suntem aceeași specii și ai tu un orgoliu bolnav. Nu, suntem două specii, suntem crescuți diferit. Mamele noastre care sunt femei cu femei interior ne cresc foarte diferit de cum își cresc ei copiii. Totul e diferit. Tot, de la A la coadă, de la A la Z, totul e diferit. Și el asta, adică el știe că ea nu poate simți și numai acolo îi dă, dar problema unde se înșeală el este că asta, crede că noi suntem toți acești și ea are un orgoliu, dar nu, că așa e specia lor, e orgoliul la răceala aia pe care o au ei, specia asta lor, provine din faptul că nu poți simți, că eu dacă îți aduc termometru și ți-l pun la sub braț, vei avea temperatura corporală normală și tu trebuie să-mi explici ce înseamnă să mai reci. Tu explică-mi sau vei muri încercând să-mi explici asta. Cum faci asta? Păi nu, este un singur lucru. Tu când spui mai reci, înseamnă că nu poți să simți. E simplu. Este ca la șef la cuțite. O să vă arăt, dar n-am timp acum. Când îi pune mâncarea, da? Și îi spune, n-ai gust în farfurie. Păi cum să traduci, n-ai gust în farfurie? Ai greșit tu mâncarea? N-ai greșit nicio mâncare. N-ai gust în farfurie, fix asta înseamnă. Acea răceală. Nu poți simți. Care e în tot și în toate. Dar o să fac special un video, ne lungim, că e foarte mult și nu știu dacă am spațiu. Se mai expună, să mai fie vulnerabilă ca aseară. Țin foarte bine minte ce s-a întâmplat aseară și am vorbit. Și Vezi, genul nostru îi dă imediat invers peste nas. Știi bine ce am vorbit. Pe când Alex Velea imediat... Când? Ia adu-mi aminte. În 2009. Înțelegi? Dar la noi nu ține. Nu funcționează. Deci când ai făcut asta instant. Deci noi suntem o altă specie, suntem crescuți diferit, noi suntem extrovertiți, noi am trăit cu libertate, de asta noi nici nu ajungem în funcțiile pe care le ocupă ei. Da, ei au nevoie, din cauza că nu simt, ei sunt obligați să citească cărți. E singurul lor sprijin. De asta și ajung în meserii de astea, psiholog. Ia uitați-vă aici. Am dat psiholog, da? Gena lor are 3 hibi. Dă probleme de vedere. Severe, uitați. Toți sunt la fel, uite. Ca să nu ziceți că am luat o poză de undeva și le-am... Nu.
Da, aceste probleme de vedere și toți sunt la fel. Uite, au acest aspect pe care noi, da, toți sunt așa. Toți sunt așa. Pentru că fiecare dintre noi s-a întrebat, am spus același lucru. În copilărie, în școală, am avut un ochelarist care tocea. Deci, și atunci, dacă și tu și eu și răspundem lucrul ăsta, înseamnă că există o strictă legătură între copilul cu vedere și tocit. Da. Păi și cine sunt copiii aia despre care vorbim noi? Păi sunt ăștia. Așa sunt ascunși. Oricât te uiți, sunt toți ăștia. Vezi? Dă problemele astea de vedere. Sunt toți așa. Și ei sunt doar în meserii de genul ăsta, unde trebuie matematic să citească ceva și să aplice matematic. Ei nu pot munci lucra în genul de munci care necesită feeling, adică să gătești, să lucruri. Ei doar strict pe lege, adică judecător. Trebuie să citești codul penal. Ce a spus acolo? 27, înțelegi? Uite. Oricât dau, e doar așa. E doar așa. Cred că de aceea nu Ți minte ce zic? își mai amintește. Te simt așa astăzi, nu știu. Cred că și eu am acea stare. Vezi, fix acolo, fix cum mă simți, că el știe că nu poate simți. El nu știe teoria mea, conform căruia sunt două specii total diferite, dar el știe că nu poate simți. Suntem așa mai... Nu poți să te nici te acaparezi așa rău. La acaparez, nu? Acum chiar nu mai e nimeni pe lângă noi, Să te adică sufoc. nu te deranjează nimeni. Asta cred că e scuza după care te ascunzi tu. Ce? Că nu vreau să te acaparezi și nu știu ce, că sunt, le las și pe celelalte. Pentru că știu că mă observ. Cumva. Observ cumva. Înțeles? Deci numai așa-i face. Numai așa-i face. Nu poate, voi nu înțelegeți. Ei nu pot simți. Asta e. Răceala de acolo provine. Totul e așa. Nu știu, femeile au nevoie de confirmări. Și eu sunt o femeie. Și nu primești? Sau nu le primești? Cum n-am primit? Acum când acum? Ne-ai primit confirmarea de ce te-am acaparat? Dacă mă observ sau nu. Ce mai ai juca? Gândurile mele. Mă uitam la ea uimit. Nu venea să cred că e Simona cu care am vorbit spre sfârșitul serii. Te-ai simțit bine aseară cu toate, nu? Ce? Cu toate. Da, a fost foarte mișto. A fost mișto pentru că la un moment dat nu mai simțeam că nu mai voie să te ridice pe canapea aia. Când ai simțit asta? Ai înțeles? Deci numai așa-i face. Cu toate. Da, a fost foarte mișto. A fost mișto pentru că la un moment dat nu mai simțeam că nu mai voie să te ridice pe canapea aia. Când ai simțit asta? N-aș fi... Da, așa este, oameni buni, așa e oricât vrei. Și eu am o grămadă de, iar încep să zic de mine. Așa este, nu pot simți. Oamenii nu pot simți, sunt două specii, una dintre ele nu poate simți, totul se bazează pe niște cărți. Ei au inoculat în societate lucrul ăsta, citiți, dar tu te uiți strâmbul la ei, băi, dar ce zice ăla mă acolo? Că eu nu simt asta, noi nu simțim asta, suntem diferiți și ei fiind în zonele astea aici, mediu high, ei impun lucruri și pe la televizor, citiți, mă tare cratimă, du-te mă de aici și lasă-mă frățioare în pace cu mă tare cratimă. Sunt atât de multe lucruri mai importante decât mă tare cratimă încât nu-mi vine să cred. Am ajuns la teoria să vă găsesc tocmai pentru faptul că am feeling. Feeling-ul e cea mai puternică, un stensilă din univers. De asta și vreau să merg la Nobel cu ea. Că merg la Nobel, o voi explica matematic și nu dă erori. Încă o dată. Vrei să mai stai? Da, cu voi vreau să stau.
mă simte bine. Chiar m-am simțit extraordinar toată seara și mă gândeam că o să stau așa, cu gândul ăsta plecat, că o să stau așa în umbra mea și nu o să interacționăm. Poate nu ar trebui să mai stai în umbră, toate că îți place întunericul, dar Să nu exagerăm. Nu vreau să facem o chestiune asta. era o glumă. Așa. Așa defensivă? Ok. E doar aparență. Cum așa ceva? Cum? Totul e ambigu. Totul. Tu îți dai seama, nu-i vine să cred, atât de multe conflicte să ai în tine. Ei de asta pot funcționa, pentru că ei îți duc la locul de muncă, trebuie să citesc codul penal și îți vine la ce avem? Dosarul 204, ce ai făcut? Am furat o găină. Ce scrie la carte? 27, pentru găină ți-ai luat 5, pacă, următorul dosar. Și funcționează. Înțelegi? În relații interumane, când începi să faci de astea, poftim. Era o glumă. Așa. Așa defensivă? Ok. E doar aparență. Nu ar trebui să stau în umbră așa, nu? E posibil să te... E râs. Nu. Mie nu vine, eu mă uit și nu vine să cred. Deci nu știu cât timp a trecut, dar de abia 3 minute a trecut din pierd pentru asta, nu? Nu ar trebui să stau în umbră așa, nu? E posibil să te pierd pentru asta, nu? Asta crezi tu? Nu simt asta, dar poate să-mi vină un gând de genul. În momentul în care faci cu un om, adică dai numai rece, logic o să caute cald în altă parte. Minciună. Ea nu poate simți. Așa a zis și aici, cu Malinca, ea priviți. Tu n-ai chestii pe care vrei să le cunoști despre noi? Ba da, dar vă cunosc și fără să vă pun întrebări. Și? Da? Citește bine, omul. Date-ul decurgea foarte bine până când Malinca m-a apostrofat așa un pic, pentru că ea credea că dacă nu am întrebări sau nu am curiozități în ceea ce le privește, asta înseamnă că nu-mi doresc să le cunosc. De exemplu, ți-am spus, ea e un giver, mi-am dat seama despre asta. Dar ele fac aceeași greșeală pe care am tot văzut-o, și anume că gura poate minți, însă gesturile spontane, anumite reacții te pot demasca. Și mine. Ți-ai stat să primești. Dar nu e un lucru rău, Doamne ferește, nu există lucru rău. Dar ești o persoană... Eu să primesc? Da, adică nu-ți place să fii cea care primește, cea care este mai răsfățată, mai... Dar nu într-un sens rău. Nu m-a supărat. Nu se vede, nu se vede. Da? I-a zis că aia e giver, adică ea dă și ea nu dă. Da? Păi ia, hai să o vedem. Vreau să văd, nu știu, ceva spontan, vreau să simt că în tine există emoția pe care o spui la nivel verbal. Vrei să sar peste gar să vin la tine să te văd? Îți mulțumesc, Marica, vină cu atât. E o seară lungă, crede-mă. Realizează vreuna că într-o lună una din noi trebuie să se căsătorească cu el? Normal că suntem conștiente, că de asta am venit. Până la urmă știam în ce ne băgăm. Gândește că azi e ultima zi în care mă vezi. Nu pot să fac asta. Și cum ai vrea să ne cunoaștem noi mai bine? Păi asta, să vorbim. Acolo nu. Vezi? Ei nu pot aproxima care dă. Pentru că ei nu pot simți. Înțelegi? Ea crede despre ea că dă. Dar ea nu dă. Ea nu dă absolut nimic. Nu dă o îmbrățișare cardă. Nu se sărută. Absolut nimic. E nimic. Dar poate să-mi vină un gând de genul. În momentul în care faci cu un om, adică dai numai rece, logic o să caute cald în altă parte.
Și asta ai făcut cu mine? Nu, doar Mă, cine a început pe vas la prima întâlnire de a deschis cutia Pandorei, când el a vrut să o sărute, adică el s-a dus spre ea și s-a retras. Da? Încă o dată. în momentul în care faci cu un om, adică dai numai rece, logic o să caute cald în altă parte. Și asta ai făcut cu mine? Nu, doar seara un pic. Nu că am o problemă cu ăștia alții, să nu mă calci. Prea târziu te-am culcat eu deja. Nu mai ai cale de întoarcere. Nu mai scap. Mă calci, eu? Nu-mi doresc asta în viață. Don't cross me. Să controlez, Don't cross me. să controlez prea mult Prea mult, un bine. bărbat. Prea mult un bărbat? Wow. Sună promițător. Nu-i vine să creadă. Ea nu-i vine să creadă, că așa este. Nu-i vine să creadă. Vezi? Nu-i vine să creadă, pentru că ea e venită din viața reală, unde viața reală Gena i-a ales prieteni, a ales pețitorii care vin și în viața reală i-a jucat tare pe sistemul ăsta. Ia zi tu că nu cu tare. Și aici nu-i vine să creadă. Încă o dată faza asta, priviți faza asta. Prea mult, Un bine. bărbat. Prea mult un bărbat? Wow. Sună promițător. Nu-i vine să creadă. Voi nu înțelegeți. Voi nu înțelegeți că nu înțelegeți ce se întâmplă. De ce? Par femeia care deține controlul total? Care vrea. Da, dar îmi place să fiu și controlată, e ok. Controlată la modul ăla. Bărbat impunător își impune punctul de vedere. Din păcate simțeam că pe minut ce trece apare din nou Simona cu care eu nu mai voiam să am de-a face. Cartofi cu paste. Mă, om vegan. Cele mai ciudate combinații eu le fac. Observ, dar te iert. Așa la prima mână, par foarte înțelegătoare. Eu? Sau cine? Da, îmi dai voie să mai stau să petrec timpul și cu alte fete, mă ierți. Deci e numai în cascadă, da. Numai în cascadă, da. Dar n-are cum să fii, mă, cu ea. Trebuie să înțelegeți că eu, el, noi simțim, adică n-am știut până acum teoriile că sunt două specii pe planetă, dar simți, adică nu-i de acolo, știi? Și el știe asta și nu poate urma decât calea asta, știi? Unde o toacă mărunt. Și mai ales pe partea asta de feeling. Pe partea de feeling și pe partea asta, că vrea ea să controleze, vrea ea să dea comanda, nu există în lumea noastră așa ceva. Noi suntem o altă specie și în specia noastră nu există așa ceva. Tu imaginează că dacă tu ești o femeie cu interior de bărbat, cred că nu-ți imaginezi pe partea asta cât e de puternică asta, chestia asta de noi. Bărbat pe bărbat. Păi, imaginează Genghis Khan, toți ăia care au cotropit lumea, erau din gena noastră. Ferească Dumnezeu. Pentru combinațiile mele ciudate. Doamne, ce noroc pe capul meu. Asta e transmisă de la mine, ironia asta. La tine transmisă? Da. Tu ai inventat-o. Eu Bine. ți-am transmis-o ție. Haide, spune, de ce? Mă enervez când ești așa ironic. Mă enervez că cineva este mai ironic decât mine. Ego-ul ei parcă își reintra în drepturi și din nou simțeam acea blocadă. Da, un punct în comun. Punct comun. Da. Pe care trebuie să găsim altele mai bune. Când ajung la ea și că vorbesc doar cu o persoană orgolioasă. Dacă va fi să plec, Așa? va fi din cauza ego-ului meu. Cred că este un minus faptul că eu am venit la tine și ți-am zis de prima dată, m-am expus așa. Băi, eu am orgoliu, sunt bolnavă cu un orgoliu. Dar cred că am făcut bine oarecum. Spunând mie. Da, are dreptate. Cum ar veni? E un minus. Nu are cum.
N-are cum. Încă o dată. Sau vrei să aflu? Pentru că tu, când vine un om și spune, vine cu un defect, îți rămâne de... Ai înțeles? Ai înțeles? Ei fără să-și dea seama spun lucrul ăsta. Încă o dată. bine Greșeală oarecum. spunând cum ești? Sau vrei să aflu? Pentru că tu, când vine un om și spune, vine cu un defect, îți rămâne... Înțelegi? Îți rămâne în creier. Dar nu e așa. Un om când vine cu un defect și cineva îl spune pentru că e adevărat. Defectul ăla nu se poate repara, așa cum le-a spus psihologilor. Eu am stat să mă gândesc foarte mult cum aș putea să ajut eu, cu mintea mea, această specie. Răspuns: n-aș putea. Adică eu am forța de a sparge membrane și a ajunge la nucleu. Și tot nu găsesc o soluție, pentru că tu nu ai un picior. E ca și cum n-ai un picior. Adică, da, eu aș putea să încerc să-ți fac o proptea, un cadru metalic, să-ți mai pun acolo două șuruburi, să facem o articulație, dar tu tot n-ai un picior. Oricât îmi caut să muncesc mintea, să văd o soluție, nu există. Ea ar putea fi în viitor, dacă cineva ar merge cu teoria asta și ar afla o planetă și s-ar face teste pe eșantioane și atunci se va depista care e gena respectivă și așa, și probabil cu un anumit tratament sau cu o anumită chestie se poate îmbunătăți, dar așa doar pe vorbă, să mergem la ashram în India, să facem nefăcute de astea, că tocmai asta, ei se duc la ashram, noi, specia noastră, n-are ce să caute la ashram. Te pufnește râsul, adică pe bunii ce să faci la ashram. Dar ei, vezi, ei nu sunt neînțeleși. Vezi? Uite, încă o dată, recunoaște, uite, că... Uite. Făcut bine Greșeală oarecum. spunând cum ești? Sau vrei să aflu? Pentru că tu, când vine un om și spune, vine cu un defect, îți rămâne defectul ăla acolo. Da? Păi nu ți-a rămas, că tot timpul acum spui de bun, mai. Crezi că mi-a rămas? Da, crezi că mi-a oarecum, rămas? păi după o lună, dacă îmi spui că Dar nu e, nu nu că a ar trebui rămas. să lase goul să moară. Să vede, Simona, nu că a rămas. Dar nu despre asta e problema. Ce să vede? Felul logica ei este așa, că eu acum o lună de zile am venit la tine și ți-am spus despre problema asta pe care o am, iar ție ți-a intrat în cap și de o lună de zile nu-ți mai iese din cap. Am fost o proastă că ți-am zis chestia asta. Iar el îi spune în felul următor: Simona, se vede. Ea nu înțelege, ea crede că problema asta pe care o are nu o vede nimeni și doar ea știe ideea, neînțelegând că pe lumea asta, pe planeta asta, există unii oameni care pot vedea acest lucru cum vezi tu un om fără un picior. Și de asta el îi spune: Simona, se vede. Și ea că ce se vede? Înțelege? Ea nu înțelege chestia asta. Ea nu poate să creadă că se poate întâmpla asta, să existe oameni care să vadă lucrul ăsta fără ca ea să-i spună. Ea crede că din cauza asta el face lucrurile astea, că ea s-a destăinuit și tot bate apa în piu pe această monedă. Da? Da, despre asta este vorba. Adică există oameni care nu trebuie să stai de vorbă cu ei. I-a și spus, ai văzut cum Alinca, nu trebuie să stau de vorbă cu voi să vă spun care e aia. Uite, tu dai și tu nu dai. Și aia a luat foc. Înțelegi? Și a luat foc gratuit, pentru că ea nu poate simți. Și în momentul în care tu nu poți simți, rezultă eroare de logică. Adică începi îți lua gâtul dacă era mai înțelegi? Cum eu, adică nu-ți permiți tu să zici dacă era unul care avea forță, da? Păi adică mă jignești, mă, tu pe mine. Adică când zici tu că nu dau, bang! Vezi? Sunt anumite situații când anumiți oameni sunt în poziții de forță. Și dacă tu, de exemplu, îi spui că e așa, te-a spart. Acum înțelegi de ce este vorba aia din popor, să nu spui adevărul în față? Din cauza asta. Pentru că unii oameni, vezi,
rezolvă problema. Unii oameni nu pot aproxima corect lucrurile. Și atunci, dacă spui adevărul în față, e nasol. Din cauza asta e vorba, da? Deci există o vorbă din popor, băi, e bine să fii diplomat. Înțelegi? Adică să nu superi pe nimeni. De ce? Pentru că printre noi există oameni și foarte mulți oameni nu pot aproxima. Și atunci, în momentul în care tu și nu pot aproxima din cauza acestei dizabilități pe care o au, și de obicei oamenii din această specie, cu această dizabilitate, ocupă ca și poziții socială în lumea asta în care trăim, sunt de la nivel mediu până la, adică ca și bani, nivel mediu până la high. Deci cei care nu pot aproxima sunt cei care ne conduc, adică de la nivel mediu până la high, adică până la înalt. Din cauza asta, tu pe oriunde, pe în societate umbli, tu trebuie să te porți ca un diplomat. Ați înțeles cum se leagă lucrurile? Așa se leagă lucrurile. Și toate astea, din cauza acestei genii care dă această dizabilitate, în care ei nu pot simți, nesimțind, nu pot aproxima, nesimțind, sunt nevoiți să citească Băbește niște lucruri. Citind Băbește niște lucruri, ei parcurg practic toate etapele și ajung în funcții, în posturi, în acele posturi importante. Înțelegi? Tu, care te învârți pe acolo, trebuie să fii diplomat, să nu superi. Pentru că asta înseamnă să nu superi. Înseamnă fix că ei nu pot aproxima și te-au ars oricare din ei. Și ai traducem, pentru că imaginează-ți, ei nu simt. Și tu ajungi judecător. Care este explicația pentru care tu spui, băi, e un judecător al dracu? Îi explică și mie faza asta, cum adică al dracu? Că ăla nu te cunoaște pe tine, n-are nimic pe tine. Tu ești un număr. Da, următorul, dosarul 247. Cum este al dracu? Păi al dracu vine că el nu simte. Nesimțind, el citește robotica acea lege și îți dă pe acea lege. Cât ai furat găina? Cât ai furat găina? Cât e încadrarea pentru furt? Să zicem așa, 2 la 7. Cât e pentru o găină? 5. Banc, 5. În schimb, noi suntem pe finii, noi suntem calzi, noi suntem altfel. Stai mă puțin, cât e? 2,7. Am înțeles, mă uit la el. Ai copii? Cât? 4. Nevasta? Păi a murit de cancer. Părinți? N-am, că sunt orfan. Am înțeles, cu suspendare. Ai înțeles, diferența e uriașă. De asta tu spui, băi, dacă ai căzut la ăla, te-a rupt, dar ăla nu te cunoaște pe tine. Să ai boală pe tine. Înțelegi? Totul e robotic. Așa cum e muzică, totul e robotic, peste totul e robotic. El se aplică robotic pentru că el nu simte. Mai departe. Partea frumoasă e, partea pe care eu aș vrea să o văd mai des. Ar fi ok, ar fi frumușică. Adică că e animal, are carne pe ea, are tot ce trebuie pe ea. Ea ar fi mult mai umană dacă ar putea să facă asta, dar nu poate să facă. Așadar, ea cu el nu poate să meargă. Deci viața o va împinge spre ăia, gen Alex Velea, gen se va duce acolo. Adică cu el și ea, vezi, tragi în partea asta, pentru că gena din ea că simte că ăsta are ceva în plus ce trebuie ei. Înțelegi? Dar îi face și rău că gena respectivă a construit într-un fel în care intră în conflictul ăsta. Deși ar avea nevoie de sprijinul ăsta. Înțelegi? Pentru că ăsta simte și poate cumva să o învețe, dar îți dai seama, să pierzi viața, să nu-și permită să-și piardă viața, să încerce să-i explice ei cum stă treaba. M-am aplicat de tot pe masă. Și acum ai go... Scuze-mă, n-am vrut să zic. Să fie echilibru, zic, jumătate. Da? Uite, te-am lăsat să conduci acum, să vii mâine. Mai lăsat să conduc? Da. Doamne, ce bunătate de om! De femeie! Doamne, de femeie! Deci, unde eram? Mă Că mă lăsat să conduc. Nu știu. Vezi tatuajul meu? Foarte frumos. Da, Te reprezintă, nu? Ai înțeles? Și-a făcut cu asta și o dă afară. Da, pe doar pe asta o să l-am și atât. Deci nu am tatuaje la voi. Mi-am dorit foarte mult să o văd pe fata aceea de la petrecere, din ultima parte a petrecerii. Este paharul lângă mine? Paharul, scaunul?
Am încercat să vorbesc cu ea, am încercat să ajung la ea din nou. Nu cumva ne-am culcat pe ureche? Și tu și eu. Ei, am vorbit la privată, da. Sau poate după ce am avut momentul ăla, ai zis, Nu poți să primești nici tot deodată. ce nu poți să primești? Tot. Tot? Da. Ce tot? Ce înseamnă tot la tine? Nici nu vreau tot deodată. Știu. Asta e tare. Iar s-a sucit. Încă o dată. Ce nu poți să primești? Tot. Tot? Da. Ce tot? Ce înseamnă tot la tine? Nici nu vreau tot deodată. Știu. Totul e conflict, mă, totul e conflict în ei. Când îi iei la sentiment, cum să spune, că în ei uman, e totul, e numai conflict, tu îți dai seama, de asta e și normal să meargă să-și crească copiii altfel, totul e altfel, înțelegi? Noi trăim liberi, totul e cald, adică libertate. La 4 ani mă duceam singur la grădiniță, pune pe ei să-i lase să ducă aia la grădiniță jumătate de cartier, că nu se duc. Înțelegi? Nu, e totul conflict, ei sunt crescuți altfel, să cresc altfel. Nici tot deodată. Ce nu poți să primești? Tot. Tot? Da. Ce tot? Ce înseamnă tot la tine? Nici nu vreau tot deodată. Știu. Nici nu ofer. E de râs. Nu știu dacă mai am spațiu, cred că o să fac 2, că nu mai am spațiu.